Imaginează-ți o lume în care dacă îl contrazici pe șef, nu doar că riști să fii pedepsit, dar teoretic supără și cerul. Nu metaforic, nu simbolic, ci cât se poate de serios. Nu există ideea de hai să vedem și opinia ta și nici poate conducătorul greșește. Există doar convingerea că dacă nu ești de acord, ai o problemă care depășește politica. Înainte de a începe, abonează-te la canalul Deep Talk, apasă clopoțelul și nu uita să mă urmărești și pe Facebook pe pagina mea Alexandru Vrăbiescu. Așa arăta Europa după căderea Imperiului Roman. Nu a fost doar o schimbare de conducere, ci o prăbușire totală a ordinii. Legile nu mai erau aplicate la fel peste tot, drumurile nu mai erau sigure. Comerțul începea să scadă, orașele se goleau treptat, iar oamenii rămâneau cu o întrebare simplă, dar esențială. Cine mai face regulile? Iar când nu ai răspuns clar la întrebarea asta, apare haosul. Și oamenii nu rezistă mult timp în haos. Au nevoie de stabilitate, de sens, de cineva sau ceva care să spună clar cum funcționează lumea. În acest context, religia nu mai este doar despre credință sau despre ce se întâmplă după moarte. Devine mult mai mult. Devine un sistem complet organizat. Oferă reguli, oferă valori, oferă o formă de autoritate pe care oamenii o recunosc și o acceptă. Într-o lume fragmentată, religia devine liantul care ține societatea la oaltă. Dacă în antichitate mai exista ideea că oamenii participă la putere, că mai există discuții sau negocieri, după căderea Imperiului, lucrurile se simplifică radical. Apare o idee extrem de eficientă. Conduc pentru că așa a vrut Dumnezeu. Este un argument foarte greu de combătut, pentru că nu poți negocia cu Dumnezeu, nu poți vota împotriva Lui și nu poți cere explicații. În momentul în care puterea este justificată astfel, opoziția nu mai este doar un gest politic, devine un păcat. Asta tinde să schimbe complet regulile jocului. Dacă înainte puteai să nu fii de acord cu un conducător, acum dezacordul vine cu un risc mult mai mare. Nu mai este doar despre relația ta cu puterea, ci și despre relația ta cu divinitatea. În această lume, regele nu mai este doar un lider politic, devine ceva mult mai mult. Este văzut ca alesul lui Dumnezeu, ca reprezentantul voinței divine pe pământ. Iar momentul încoronării nu este doar o ceremonie frumoasă, ci un act prin care se transmite un mesaj clar. Acest om nu este aici pentru că l-ați ales voi, ci pentru că a fost ales de sus. Din acel moment, puterea devine greu de contestat, pentru că nu mai pare o construcție umană, ci una divină. În același timp, biserica devine una dintre cele mai stabile și influente instituții. Într-o lume în care regatele apar și dispar, biserica rămâne. Este organizată, este prezentă peste tot și, foarte important, are autoritate morală. Liderii religioși nu sunt doar ghizi spirituali, sunt și actori politici. Pot încorona regi, pot refuza să-i recunoască, pot influența decizii și pot interveni în conflicte. Iar una dintre cele mai puternice arme pe care le au este excomunicarea. La prima vedere pare o simplă excludere din comunitate, dar în realitate efectele sunt mult mai profunde. Dacă ești excomunicat, oamenii nu mai au voie să te susțină. Aliații se îndepărtează, iar autoritatea ta începe să se prăbușească. Pentru un conducător, asta putea însemna pierderea puterii. Problema apare atunci când există două surse de autoritate care pretind că sunt supreme. Pe de o parte, conducătorul politic, care are armata și control asupra teritoriului. Pe de altă parte, autoritatea religioasă, care revendică legitimitatea divină. Și inevitabil apare întrebarea: cine are ultimul cuvânt? Aceste tensiuni nu sunt doar teoretice, ele duc la conflicte reale, uneori foarte dure. Pentru că, în ciuda ideii de putere divină, în spate sunt tot oameni, iar oamenii au ambiții, orgolii și dorința de control. Acest model nu este specific doar Europei. În alte părți ale lumii, relația dintre politică și religie arată similar. În lumea islamică, de exemplu, liderul politic este și liderul religios, iar legea religioasă reglementează nu doar credința, ci și viața socială și politică. Nu există o separare clară între cele două domenii. Unul dintre cele mai importante roluri ale religiei în această perioadă este acela de a oferi un sistem moral clar.
Oamenii știu ce este bine și ce este rău, ce este permis și ce este interzis, dar mai important decât atât, există și ideea de consecințe care depășesc viața de zi cu zi. Nu este vorba doar despre pedepse imediate, ci și despre răspundere în fața unor autorități divine. Această perspectivă creează un nivel puternic de disciplină și contribuie la menținerea ordinii. Pentru oamenii obișnuiți, sistemul are două fețe. Pe de o parte, oferă stabilitate, sens și o formă de siguranță într-o lume instabilă. Pe de altă parte, limitează libertatea de gândire și face ca îndoiala să devină periculoasă, pentru că într-un sistem bazat pe credință, întrebările pot submina întreaga structură. Un alt aspect important este modul în care religia este folosită pentru a justifica războaiele. Cruciadele sunt un exemplu clar. Oficial, scopul este religios. În realitate, sunt implicate și interese politice, teritoriale și economice. Însă atunci când un război este prezentat ca fiind sfânt, el capătă o legitimitate mult mai puternică. Nu mai este doar o confruntare între două grupuri, devine o misiune care trebuie îndeplinită. Este foarte important să înțelegem că acest sistem nu apare întâmplător. Este o adaptare la condițiile vremii. În lipsa unor instituții puternice, într-o societate fragmentată și cu acces limitat la educație, religia este cel mai eficient mod de a crea unitate și ordine. Și pentru o perioadă lungă de timp chiar funcționează. Totuși, schimbarea începe treptat. Pe măsură ce orașele se dezvoltă, comerțul crește și apar oameni care nu depind direct de structurile religioase. Începe să apară o altă perspectivă. Oamenii devin mai independenți și odată cu asta încep să pună întrebări. Nu este o schimbare bruscă. Este lentă, aproape imperceptibilă la început, dar este suficientă pentru a introduce o nouă idee, una care poate destabiliza întregul sistem. Și anume, întrebarea, dacă lucrurile nu sunt exact așa cum ni s-a spus. Acest episod ne arată o perioadă în care politica și religia sunt strâns legate. Puterea este considerată sacră, iar contestarea ei este dificilă și riscantă. Dar tocmai acest tip de putere ridică o problemă importantă. Atunci când autoritatea se declară divină, devine foarte greu de controlat. Pentru că dacă cineva spune că acționează în numele lui Dumnezeu, nu mai este ușor să-l contrazici fără să pari că te opui la ceva mult mai mare decât el. Iar de aici începe încet schimbarea. În episodul următor vom intra într-o lume în care realitățile de putere se bazează pe loialitate personală, pe jurăminte și pe legături directe între oameni. O lume în care nu mai contează doar cine conduce, ci cui îi ești fidel. Până atunci, merită să ții minte un lucru simplu. Atunci când puterea se declară sfântă, devine foarte greu de tras la răspundere. Nu uita să mă urmărești pe YouTube, pe canalul meu Deep Talk, dă-mi o urmărire și pe pagina mea de Facebook Alexandru Vrăbiescu și până data viitoare în episodul 6, când vom vorbi despre politica Evului Mediu, unde cine avea sabia deținea și puterea, vă urez multă baftă!